aici votare și ne gândeam ce public vom avea, cât public interesat ar putea strânge o asemenea expoziție la Viena după 55 de ani. A unei foste mare vedete, dar care nici măcar de origine nu era austriacă sau germană. Și vreau să mărturisesc că am fost extraordinar de uimiți, plăcut, surprinși de faptul că sala în care a avut loc expoziția devenea neîncăpătoare. Deci au venit în preponderent foarte multe persoane nevate, multe dintre care au avut prilejul să o asculte încă la sfârșitul anilor 40 pe scenele de Viena, Salzburg sau alte capitale europene, Dresda, Berlin, Scala, Milano. Inclusiv au vorbit două distinse doamne, trecute bine de la de 90 de ani. Au fost prieteni.